Cartonașe, am sigur că da. Sub nicio formă n-ar însemna bomboane, nu? Învățătorul nu vine la cofetărie. Așa este, bun. Fiecare echipă va extrage un cartonaș. Vă gândiți și trebuie să spuneți câte un cuvânt care să înceapă cu litera respectivă. Ați înțeles? Da. Dacă sunteți 5 în echipă și fiecare copil a spus corect cuvântul, veți primi 5 floricele. Dacă unul se bâlbuie sau face știți că nu este cuvânt, deci nu primește nimic și atunci echipa are de pierdut. Da? Ați înțeles? Da. Bun. Închide ochii Linca și caut aici un cartonaș. Hai. Ia să vedem. Închide ochișorii. Nu, dar singură că nu vrei să spui acum. Acum vă uitați voi la echipă și vă pregătiți cuvintele. Dar nu poate să fie chiar așa de afundat. Ia să vedem și aici, ochișori închiși. Hai! Hai, caută! Nu găsești, nu lua capacul. Ia un cartonaș. Haide, ia un cartonaș, uite mai fă. Haide, mai ia un cartonaș. Aici sunt cartonașele, aici. Ia unul. Așa, hai. Și ultimul cartonaș. Gata? Ne pregătiți? Da! Bun, începem. Liniște și acum fiți atenți. Primește bonus 2 floricele suplimentar echipa care, după ce am terminat de spus cuvintele, poate să spună câte un cuvânt de la celelalte echipe. Deci, de exemplu, voi aici, dacă veți putea să spuneți un cuvânt de-al lor, altul și altul, mai primiți 2 floricele în plus. Ați înțeles? Deci fiți foarte atenți. Poftim, începem. Tare? Tom. Deci ei au T mare de tipar, da? Și zici. Tare? Tom. Tibi. Teo. Tudor. 3. 4. Da? Te blocam. Ia să vedem ce avem noi aici. Liniște, copilașii! Ei! Voi nu vreți cumva să aveți și 2 puncte suplimentare? Și atunci ce faci cu biologie? Fii atent că litera ta este asta. Da, deci ăsta este, da? Copiți. S-aud. Liniște și fiți atenți. Grupa de aici vă scot afară. Vă scot afară pe toți, deodată. Ce? Sisi. Sisi. Sa.